Bună ziua, stimați frați și stimați surori! Doresc ca pe această cale să vă binecuvântez în numele Domnului Iisus Hristos, al Duhului Sfânt și al Tatălui din Cer. Ca harul și pacea și dragostea și credința și binecuvântările să vă fie înmulțite în Iisus Hristos. Aș dori pe această cale și în această după-amiază să vă transmit un mesaj pe care Dumnezeu mi l-a dat și care se intitulează Venirea lui Iisus Hristos. În introducerea acestui mesaj am pregătit etapele împlinirii planului lui Dumnezeu ce urmează a se desfășura. Amicuț, răpirea Bisericii lui Hristos la cer este primul pas și citim despre el în Apocalipsa, capitolul 3 cu versetul 10, Isaia, capitolul 26 cu versetul 28 și 1 Tesaloniceni, capitolul 1 cu versetul 10. Și în ordinea în care se desfășoară aceste etape am să citesc mai departe. În etape în împlinirea planului lui Dumnezeu. Premic, arătarea lui Anticrist, începerea necazului celui mare și începerea lucrării celor doi măslini și a martori și a celor doi martori al lui Dumnezeu și zidirea templului la Ierusalim. Apocalipsa, capitolul 7, versetele 4 la 8. Ce mic, pecetluirea celor 144.000 de evrei, câte 12.000 din fiecare seminție a lui Israel. Citim despre asta în Apocalipsa, capitolul 13, versetele 15 la 18. Nu, citim despre asta în Apocalipsa, capitolul 7, versetele 4 la 8. De mic, pecetluirea cu semnul fiarei a locuitorilor pământului. Microchipul Refid și cifra lui Satan 666, care o conține acest microchip. Citim despre asta în Apocalipsa 13, versetele 15 la 18. Emic, răpirea celor 144.000 de evrei la cer și vestirea Evangheliei în toată lumea. Despre răpirea celor 144.000 la cer citim în Apocalipsa, capitolul 14, de la versetele 1 la 5. F mic, uciderea de către Satan a celor doi martori, învierea lor după 3 zile și jumătate și răpirea lor la cer. Despre asta citim în Apocalipsa 11, versetele 3 la 12. Lucrarea celor doi martori va fi de 3 ani și jumătate, de la începutul perioadei Marii Strâmtorări, care ține 7 ani, până la jumătatea acesteia, după care ei vor fi înălțați la cer. Gemic, intrarea Anticristului în templul lui Dumnezeu, adică urăciunea pustirii în locul sfânt. Despre asta citim în 2 Tesaloniceni, capitolul 2, versetul 4. Și mai citim despre urăciunea pustirii în Matei, capitolul 24, versetul 15, și în Daniel, capitolul 8, versetele 13 la 14. H mic, nunta mielului și a miresei și oaspeții chemați la nuntă. Despre asta citim în Apocalipsa 19, versetele 7 la 9. K mic, venirea lui Iisus Hristos a doua oară, numai cu sfinții îngeri și prima înviere. Despre prima înviere citim în Apocalipsa, capitolul 20, versetele 4 la 6, iar despre a doua venire a lui Hristos citim în Apocalipsa 19, Apocalipsa 19 de la versetul 11 până la Apocalipsa 20, versetul 3. El mic.
domnia lui Iisus Hristos împreună cu cei ce au înviat la prima înviere. Ei au domnit 1000 de ani împreună cu Iisus Hristos. Despre asta citim în Apocalipsa, capitolul 20, versetul 6. M mic. Satan dezlegat, judecat și pedepsit pentru totdeauna. Despre asta citim în Apocalipsa, capitolul 20, versetele 7 la 10. N mic. Distrugerea pământului și a cerului și judecata morților de la tronul alb. Despre distrugerea cerului și a pământului, în complet, fiind șterse, nu ne mai găsându-se în locul niciunde, citim în Apocalipsa, capitolul 20, versetul 11. Iar despre judecata de la tronul alb, citim în Apocalipsa, capitolul 20, versetele 12 la 15. O micuț. Crearea unui alt pământ și alt cer. Despre asta citim în Apocalipsa, capitolul 21, versetele 1 la 2. Pe mic. Coborârea miresei lui Hristos, adică a noului Ierusalim pe pământul cel nou, împreună cu mireasa. Despre asta citim în Apocalipsa 21, versetele 1 și 2 și Apocalipsa, capitolul 21, versetele 9 la 27. Punctul 2. În ce perioadă ne aflăm noi acum, ca biserică? Suntem în perioada când prorocul mincinos s-a ridicat la Vatican. Da. Am să repet această frază. Este exact ceea ce ați auzit. Prorocul mincinos s-a ridicat la Vatican. Acest nou papă este prorocul mincinos. Vezi Apocalipsa, capitolul 17, versetele 7 la 18. Trăim timpul când SUA, Statele Unite ale Americii, începând cu data de 23 martie 2013, anul curent, intră în vigoare legea aprobată pentru marcarea obligatorie cu semnul fiarei, adică microchipul RFID, care conține numărul 666, tuturor cetățenilor americani, fiindu-le implantat obligatoriu microchipul. Începând cu această dată, legea intră în vigoare. Punctul 3. Prorocii cu privire la vremea sfârșitului. Citim în Biblie, în Matei, capitolul 24, versetele 32 la 34, o prorocie făcută de Domnul Iisus Hristos cu privire la vremea sfârșitului. De la smochin învățați pilda lui. Când îi frăgezește și înfrunzește mlădița, știți că vara este aproape. Tot așa și voi, când veți vedea aceste lucruri întâmplându-se, să știți că Fiul omului este aproape, este chiar la uși. Adevărat vă spun că nu va trece neamul acesta până nu se vor întâmpla toate aceste lucruri. Domnul Iisus Hristos, la cererea ucenicilor, le răspunde când va fi venirea Lui a doua oară. În versetul 32 citim despre smochinul înfrunzit, care este de fapt și însemnează reînființarea statului Israel în anul 1948, pe 14 mai. Iar în versetul 34 citim despre faptul că Domnul Iisus Hristos ne spune că generația de oameni care vede înființarea statului Israel, această generație nu va trece fără să se împlinească tot ce scrie în Matei, capitolul 24, și nu va trece fără a se împlini a doua venire a lui Iisus Hristos. Acum, o generație de oameni, noi știm că durează 70 de ani în Scriptură, ne este relatat. În anul 1948 s-a înființat statul Israel, iar în anul 2018 se sfârșește această generație de oameni care au văzut înființarea statului Israel. O altă prorocie din Scriptură despre vremea sfârșitului găsim în Daniel,
unde ni se spune că vor trece fix 2300 de ani până când va intra Anticristul în templu la Ierusalim. În Daniel, capitolul 8, versetele 13 și 14, citim despre asta. Am auzit un sfânt vorbind și un alt sfânt a întrebat pe cel ce vorbea: în câtă vreme se va împlini vedenia despre desfințarea jertfei necurmate și despre urăciunea pustirii? Până când va fi călcat în picioare sfântul locaș și oștirea? Și el mi-a zis: până vor trece 2300 de seri și dimineți, apoi sfântul locaș va fi curățit. Această prorocie s-a împlinit cu Antioch Epifanul, adică au trecut 2300 de zile de când Antioch Epifanul a intrat în templu și a jertfit un porc pe altar și până la curățirea acestui templu au trecut 2300 de zile. Asta s-a întâmplat undeva în anul 170 înainte de Hristos. Dar vedem că Domnul Iisus Hristos reia din nou această prorocie în Matei, capitolul 24, cu versetul 15, și ne spune că trebuie să se împlinească de acum încolo. Prin urmare, acum vedem că prorocia aceasta trebuie luată împlinindu-se în timp de 2300 de ani și nu de 2300 de nopți și zile. Dar de când trebuie calculată ca număr de ani? Deoarece de la moartea lui Daniel, undeva în anul 500 înainte de Hristos, acești ani s-au împlinit de mult, undeva în anul 1800 după Hristos, și nu s-a întâmplat nimic, adică nu s-a arătat Anticristul, nici nu a intrat în templul la Ierusalim și în anul 1800 nici nu exista templul la Ierusalim. De fapt, nici acum nu există, dar va urma să fie construit. Frați și surori, vreau să vă spun că în anul 284, înainte de Hristos, după prorocia lui Daniel, care a fost în anul 500, a fost scrisă Septuaginta. În anul 284 înainte de Hristos a fost scrisă Septuaginta, adică Vechiul Testament în greacă, și prin urmare de atunci această prorocie a ajuns să fie cunoscută și de către neamuri. Din anul 284 înainte de Hristos până în anul 2016 după Hristos se împlinesc exact 2300 de ani și prin urmare undeva în anul 2016 va fi jumătatea Marii Strâmtorări și intrarea Anticristului în templu. Acestea au fost prorocii din Biblie. Acum să vedem prorocii ai oamenilor lui Dumnezeu din istorie, tot despre vremea sfârșitului. Un rabin al secolului al XII-lea a prevestit viitorul lui Israel. Numele lui este Iuda ben Samuel, cunoscut sub numele de Iuda cel Pios. El a trăit la sfârșitul secolului al XII-lea, începutul secolului al XIII-lea. Iuda cel Pios, adică Iuda ben Samuel, în anul 1217 după Hristos, a prevestit cu 300 de ani înainte de a se întâmpla că turcii otomani vor prelua controlul Ierusalimului în anul 1517 și că în anul 1917 turcii otomani vor fi alungați. Și au fost alungați. Exact întocmai s-a întâmplat această prorocie. Turcii otomani au ocupat Ierusalimul și Israelul în anul 1517, iar în anul 1917 au fost alungați din Israel și de peste domnia Ierusalimului de către forțele aliate conduse de generalul George Allenby. Iuda ben Samuel a mai prevestit că în jubileul al 9-lea, adică din anul 1917 până în anul 1967, Ierusalimul va fi pământul nimănui. Și s-a întâmplat întocmai. Ca urmare, Israelul și Ierusalimul au fost puse sub mandat britanic în anul 1917 de către Liga Națiunilor și literar Israelul și Ierusalimul
aparțineau niciunei țări, adică pământul nimănui. După războiul de independență al lui Israel din 1948 până în 1949, Ierusalimul a fost încă împărțit de o fâșie de pământ. O parte a Ierusalimului aparținea Israelului, iar cealaltă parte aparținea Iordaniei. Și fâșia de pământ care despărțea Ierusalimul în două era numită Țara Nimănui. Deci și această prevestire a lui Iuda ben Samuel s-a împlinit întocmai. În anul 1967, la sfârșitul jubileului, adică a 50 de ani, Ierusalimul a trecut în întregime sub ocupația Israelului și prevestirea lui Iuda ben Samuel s-a împlinit și de această dată cu exactitate, și asta la 750 de ani după ce a fost făcută această prevestire. Iuda ben Samuel sau Iuda cel Pios, acest rabin care a trăit în secolul XII, respectiv secolul XIII, a mai profețit că în timpul jubileului al 10-lea, adică în perioada de 50 de ani, dintre anul 1967 până în anul 2017, Ierusalimul va fi sub controlul evreilor și sfârșitul timpurilor mesianice va începe după acești 50 de ani, adică după anul 2017. Dacă Iuda ben Samuel are dreptate, acești 50 de ani în jubileului al 10-lea a început în 1967, cum vă spuneam, și va fi concluzionat în 2017. Acum, prorocia Sfântului Maleahi, un papă al Bisericii Catolice, care s-a născut în Armey în 1994 în Irlanda, numele lui fiind Maelm Hadehok o Morgeir. Acest Sfânt Maleahi a prorocit despre toți papii care îi vor urma până la distrugerea Romei. Într-o vizită la Roma, Sfântul Maleahi, acest papă din Irlanda, a avut o viziune. În această viziune i-a apărut o serie de fraze latine în număr de 112, fiecare frază latină identificând 111 papi, apărând în dreptul a 111 papi, iar cea de-a 112 neavând număr și nefiind catalogată în dreptul unui papă, cu referire la un papă. Toate aceste fraze au fost despre toți cei 111 papi catolici care i-au precedat și care au condus biserica până de când el a fost papă până la vremea sfârșitului. Aceste fraze, câte unul în dreptul fiecărui papă, reprezintă natura, numele sau destinul fiecărui papă până în ziua judecății. Fiecărui papă care va fi până în ziua judecății lui Dumnezeu, adică până la venirea lui Hristos. Multe fraze sunt considerate prea precise pentru a fi considerate ca rezultat al șansei. Spre exemplu, Papa Ioan Paul al XXIII-lea era pe lista papilor al 107-lea papă de la Sfântul Maleahi încoace și avea ca frază latină a prorociei în dreptul lui, care vorbea care avea următoarea referire: pastor et nautam, adică preot și marinar. Înainte de a deveni papă, în 1958, Papa Ioan al XXIII-lea, el a fost cardinal de Veneția. Papa Paul al VI-lea are fraza în latină flos floram, care înseamnă floare între flori.
Patrafirul lui avea pe el semnul crinului între crini. Papa Ioan Paul al II-lea, fraza în latină în dreptul lui a fost de loboro e solis, însemnând eclipsă de soare, el fiind născut când a fost eclipsă de soare și înmormântat când a fost eclipsă de soare. El, Papa Ioan Paul al II-lea, a fost singurul papă care s-a născut și a fost înmormântat în ziua unei eclipse de soare. Și cel de-al 111-lea papă și ultimul papă în prorocie este Papa Benedict al XVI-lea. Fraza în latină în dreptul lui este Gloria Olivae, adică slava măslinului. Papa Benedict al XVI-lea face parte din ordinul benedictinilor și emblema lor a benedictinilor este ramura de măslin. La sfârșitul listei, Sfântul Maleahi a scris fraza finală în latină, fără a fi în dreptul unei cifre, și această frază în latină este Petrus Romanus sau Petre Romanul. Această frază este pentru prorocul mincinos, Papa Francisc I. El, în ziua când a fost numit papă, a spus despre el însuși că este păstorul Romei și că vrea să evangelizeze Roma. Apostolul Petru a păstorit și evangelizat Roma, dar era evreu. Prin urmare, prin ce a susținut Papa Francisc I, că el este păstorul și evanghelistul Romei, el, Papa Francisc I, este Petru Romanul, adică prorocul mincinos. Despre el, Sfântul Maleahi a mai prorocit următoarele. În timpul persecuțiilor finale, scaunul sfânt al Bisericii Catolice va fi ocupat de Petru Romanul, care va hrăni oile în multe necazuri, după care orașul celor 7 coline, adică Roma, va fi distrus și un judecător teribil va judeca. Sfârșit. Eu cred că acest judecător teribil se referă la Domnul Iisus Hristos, care va judeca lumea întreagă și la a doua lui venire, iar cuvântul sfârșit din această viziune înseamnă, adică sfârșitul vremii de strâmtorare al celor 7 ani și sfârșitul necazului cel mare. Am văzut în acest mesaj că prorocul mincinos s-a ridicat la Vatican. Am văzut că generația aceasta din urmă, care a văzut înființarea statului Israel și care nu va trece până va veni Iisus Hristos a doua oară, această generație de oameni din 1948, ținând 70 de ani, se va încheia în 2018. Am mai văzut că prorocia din Daniel despre urăciunea pustirii calculată din anul 284 înainte de Hristos, de la scrierea Septuagintei până în anul 2016, când s-ar împlini cei 2300 de ani spuși lui Daniel, posibil a se împlini în 2016. Am mai văzut că Iuda ben Samuel a prorocit sfârșitul erei mesianice în anul 2017. Am mai văzut că în 23 martie 2013, anul curent, a intrat în vigoare în SUA legea obligativității însemnării întregii populații americane cu numărul fiarei, adică 666, și asta prin implantul în mână cu microchipul RFID care conține în codul de bare, care este introdus ca date în microchip, acest cod de bare conținând cifra numelui lui Satan, adică 666, prin urmare semnul fiarei, și este menționat în lege că nimeni nu va putea cumpăra sau vinde care nu va avea acest microchip implantat sub piele pe mână. Am mai văzut că răpirea bisericii este înainte de necazul cel mare și de marea strâmtorare de pe pământ, ce va dura 7 ani de zile.
Tu, dar, ce faci? Domnul Iisus Hristos spune în Ioan 3:16, capitolul 3, versetul 16, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Pentru ca oricine crede în El să nu moară. Să nu moară de moarte spirituală, să nu aibă o moarte spirituală, ci să aibă o viață veșnică. Păcătoșii vor fi aruncați în iad, în focul de acolo, care nu se stinge pentru veșnicie, și vor fi chinuiți zi și noapte în continuu. Cei salvați prin credința în Iisus Hristos ca salvator al lor personal, crezând în iertarea păcatelor prin Iisus Hristos și crezând că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și crezând că Iisus Hristos a murit și a înviat din morți, a treia zi după Scripturi, acești credincioși vor fi salvați de la judecata lui Dumnezeu, de la focul iadului și de la chinul veșnic. Vor fi salvați de la marea strâmtorare și de la necazul cel mare și vor fi salvați de despărțirea de Dumnezeu veșnică. Ei, credincioși în Iisus Hristos, fiind luați la cer, la Dumnezeu, atunci când Hristos se va întoarce să-și răpească biserica. Om păcătos, vrei să fii salvat? Roagă-te cu credință, din inima ta și cu sinceritate. Roagă-te lui Iisus Hristos următoarele cuvinte. Doamne Iisuse Hristoase, recunosc că sunt păcătos și că am nevoie de iertarea ta pentru a fi salvat. Doamne Iisuse Hristoase, cred că ești Fiul lui Dumnezeu și că ai murit și ai înviat a treia zi după Scripturi ca să îmi ierți păcatele. Te rog acum, Doamne Iisuse Hristoase, iartă-mi păcatele mele și salvează-mă. Amin. Mă rog ca Bunul Dumnezeu să atingă cât mai mulți oameni prin acest mesaj, cât mai mulți oameni nemântuiți și să vină la pocăință, să nu trebuiască să sufere veșnic în chin, în focul iadului și nici să nu trebuiască să treacă prin marea strâmtorare și necazul cel mare. De asemenea, mă rog Bunului Dumnezeu în numele Domnului Iisus Hristos ca să-și trezească biserica în urma acestui mesaj și ca biserica să caute lucrurile din cer, lucrurile de sus și nu lucrurile de pe pământ. Pentru că răpirea bisericii este aici, este aproape. Se poate întâmpla în orice clipă. De asemenea și marea strâmtorare și necazul cel mare și a doua venire a lui Hristos. V-am arătat ce vremuri trăim în acest scurt mesaj. Sper ca să luați pe cuvânt, să mă luați pe cuvânt, ca acest mesaj vine de la Dumnezeu. De asemenea, puteți verifica pe internet toate prorociile despre care v-am vorbit. Puteți să le verificați în Scriptură. Mă rog ca nu numai cei ce ascultă acest mesaj, ci și membrii familiilor lor, acest mesaj să ajungă la urechile lor și în număr cât mai mare oameni să fie salvați. În numele Domnului Iisus Hristos, Tatălui Dumnezeu din cer m-a rugat, prin Duhul Sfânt. Amin. Fiți binecuvântați de Dumnezeu și mântuiți prin Iisus Hristos. Amin.